Clădirea radiodifuzorului era, spre surprinderea tuturor, foarte modernă. Cu ferestre la modă, iluminare albastră strălucitoare de desubt, pervazuri largi și o finisare interesantă în jurul acestora. Clădirea nu arăta chiar în spiritul modernității lor. Designul mai degrabă amintea de un viitor îndepărtat. Dar în general în Moscova, majoritatea clădirilor bogate și importante pentru societate aveau acest aspect. Bună ziua, stimați ascultători! Astăzi, în ediția noastră cu numărul 25 a programului radio numit Eroina, dorim să vă povestim despre o tânără care, deși avea șansa de a-și pierde locul de muncă, a decis totuși să ajute un animal sălbatic într-o situație periculoasă. Alături de voi este prezentatorul Sergiu și eroina numită Angelina, care ne va împărtăși povestea ei uimitoare. Bună, Angelina! Eroina era o persoană plăcută la vedere, cu o voce frumoasă și bine pusă. Acest show la radio se difuza în fiecare joi seara, deja de jumătate de an. Invitau femei și fete care au ajutat pe cineva, care au făcut un act eroic. Unele participante povesteau despre copiii lor, altele despre un incendiu sau cum au salvat din flăcări pisica sau câinele lor preferat. Toate poveștile erau unice și interesante. Și aproape tot acest timp, Angelina, care a devenit una dintre invitatele lor după un caz incredibil, asculta emisiunea. Bună ziua! Sergiu! Sunt foarte onorată că mi-ați invitat în programul dumneavoastră. Îl ascult de multe luni și aștept fiecare ediție cu nerăbdare, a răspuns Angelina cu o frază standard. Era puțin nervoasă, pentru că vorbea în public pentru prima dată. Nu conta dacă oamenii o vedeau sau nu în acel moment. Angelina, cum îi plăcea să fie numită, s-a pregătit mult pentru așa numita sa prezentare, și-a făcut bucle voluminoase, s-a machiat frumos, a ales hainele și bijuteriile timp de 2 ore. Era cu siguranță foarte frumoasă, dar puțin mai mult decât era necesar pentru eveniment. Ei bine, acum a sosit ora ediției dumneavoastră și nimic mai mult. Așa că acum vă rugăm să ne oferiți ceea ce toți ascultătorii au pornit mai tare radiurile. Angelina, vă dau cuvântul. A spus prezentatorul și s-a așezat mai confortabil în scaunul său așteptând. Știa povestea doar superficial în câteva cuvinte, dar tocmai aceste câteva cuvinte l-au interesat enorm. Mulțumesc! Deci, pe atunci aveam doar 20 de ani și tocmai terminasem studiile la un colegiu medical dintr-un oraș din Altai. Am studiat acolo ca asistentă medicală și am devenit astfel, dar nu am vrut să rămân în orașul mare. Nu aveam nimic care să mă rețină acolo. Nu mi-am găsit prieteni sau persoane apropiate, nici un partener potrivit. Nu era prea multă muncă, iar cea pe care o aveam nu îmi permitea să plătesc nici măcar chiria, ce să mai spun de hrană decentă. Haine și asemenea. Nu doream să împart locuința cu cineva străin, îmi ajungea căminul mic cu alte 3 fete. Așa că am sunat la singurul spital din satul meu, unde mama mea avea o veche prietenă care lucra la recepție. În general, ea m-a chemat la interviu, a aranjat totul și m-a ajutat. Nu pot spune că eram foarte fericită, dar oricum îi eram foarte recunoscătoare tantei. Munca de asistentă medicală, după cum știți, nu este cea mai ușoară și curată, dar din cauza lipsei mele de experiență, mă ocupam mai ales de lucruri plictisitoare și neinteresante. De exemplu, transportam mostrele de analiză la laborator, înregistram rezultatele de pe monitor pe formular și puneam aceste documente în dosare pentru medici. Și așa zile întregi, pentru că numărul pacienților nu scădea niciodată. Plictiseală și eu întotdeauna am vrut să fac ceva important, să ajut oamenii, să am grijă de bebeluși, să pun perfuzii măcar. Eram destul de bună la asta în timpul practicii la colegiu. Profesorii îmi puneau note mari și mă lăudau des. Dar din păcate, șeful spitalului din sat, Boris, nu mă lăsa să interacționez cu pacienții sau să fac ceva semnificativ și util pentru societate. Această situație mă enervează și acum, așa că puteți să auziți o oarecare iritare în vocea mea. Asta a fost povestea mea de fundal, ca să înțelegeți cine sunt și cu ce mă ocup. Acum cred că ar fi bine să trec la partea principală a poveștii. Era o zi obișnuită de primăvară. Era deja mai, luna mea preferată a anului. Pentru că în colțul nostru îndepărtat vremea era minunată în acea perioadă.
Începeau să înflorească cireșii, vișinii, mărul, temperatura era de aproximativ 20 de grade, poate puțin mai mult, o briză ușoară, soare plăcut și cântecul păsărilor. Ce nefericire! La mijlocul lunii mai era ziua mea de naștere. Atunci am împlinit 21 de ani și literalmente o săptămână mai târziu s-a întâmplat ceea ce era destinat să mi se întâmple. Dar așa cred eu. În general, era o zi de lucru obișnuită, mă plimbam încoace și încolo cu diferite sarcini, alergând cu hârtii. În acel moment eram jos. La recepție, pregătindu-mă să ridic o altă stivă grea de documente, dar brusc s-a auzit un strigăt. Aș spune chiar un urlet, și acest urlet feminin puternic venea de pe veranda spitalului. Toți cei aflați în clădire și-au întors imediat capetele către ieșire, așteptând continuarea strigătului. Și, bineînțeles, a urmat din nou, dar a doua oară deja se puteau distinge ușor cuvintele strigate. Ajutor! Am recunoscut chiar vocea, era Iana din sala de consultări, o asistentă medicală cu aproximativ 10 ani mai în vârstă decât mine. Se pare că, ca de obicei, ieșise afară să fumeze. Am aruncat hârtiile pe jos și am alergat spre ieșire, la fel ca și alte câteva femei. Angajate și paciente. Niciun bărbat nu s-a mișcat din loc, dacă vă interesează, deși nu erau prea mulți în acel moment acolo. Ușa era din fier și destul de grea, așa că a fost împinsă cu toată puterea de către tanti Alexa de la recepție, o femeie corpulentă care putea ușor să se opună oricui în caz de nevoie. Câțiva oameni m-au depășit, nu am observat imediat cauza uimirii generale. Iana a împins pe toată lumea și a intrat în spital, la fel ca și alte câteva persoane speriate. Spre surprinderea noastră, chiar pe pragul clădirii zăcea o uriașă râsă, o râsă sălbatică adevărată. Era îmbrăcată într-o blană groasă pufoasă de culoare palidă cu nuanțe de fum și pe care se vedeau clar pete negre. Corpul scurt, pe picioare lungi, putea fi numit chiar într-o oarecare măsură grațios, dar coada tăiată și capul pătrat nu o făceau atât de frumoasă. Lungile ciucuri negre de blană de pe urechi, împreună cu obrașii pufoși bine definiți, îi dădeau feței un aspect destul de fioros, mai ales în momentul când te privea fix cu ochii ei galbeni, fără să clipească, pe victimă sau pe posibilul pericol. Dar animalul, care de obicei se ferește de oameni, nu era unul obișnuit. Femeia era gravidă. Era prima dată când vedeam un animal atât de mare însărcinat. Până atunci văzusem doar pisici și câini așteptând pui. Dar râsă nu era doar gravidă, era pe punctul de a naște. Totuși, ceva o împiedica, probabil era bolnavă. Nu sunt veterinar, deci nu puteam spune cu exactitate. La un minut mai târziu, pe verandă se adunase deja o mulțime întreagă. O grămadă de pacienți, asistente medicale și medici, chiar și șeful spitalului a ieșit, care, după ce și-a revenit din șoc, a ordonat imediat să nu ne apropiem de animalul sălbatic. Boris a ordonat, de asemenea, tantei Alexa să sune la serviciul veterinar, iar aceștia, la rândul lor, au spus că nu se ocupă de astfel de cazuri, pentru că asta e în jurisdicția Ministerului Situațiilor de Urgență. Tanti Alexa a spus exact așa, acestea sunt cuvintele ei exacte. Atunci Boris și-a ridicat mâinile. S-a uitat așteptător la tanti Alexa și a întrebat cu disperare, atunci sunați la Ministerul Situațiilor de Urgență, care e problema? Și ea a alergat înapoi la telefon. Dar eu m-am uitat în ochii plini de durere și lacrimi ai râsei, am văzut în ei o cerere. Dacă ar fi putut vorbi, cu siguranță mi-ar fi spus, salvează-mi copiii, te rog. Nu am putut scăpa de acest gând, așa că am intrat înapoi în spital pentru a schimba atmosfera. Nu puteam respira, dar nu pentru că nu era suficient aer în clădire, ci pentru că inima din pieptul meu s-a strâns și m-a durut. Desigur, nu puteam să uit pur și simplu despre creatura nenorocită care avea atât de multă nevoie de ajutor uman. Așa că am hotărât să acționez. Am zburat în depozit, am scos din sertare șervețele de hârtie de unică folosință, mi-am pus mănuși pe mâini și o mască pe față. Apoi am ieșit la fel de repede din spital, dar văzând fețele uimite ale oamenilor, femei și bărbați, am încetinit și am eitat. Șeful meu, același șef al spitalului care nu-mi dădea de lucru, m-a privit foarte sever și fața lui s-a crispat de la intențiile mele. Boris a făcut un pas către mine, dar uitându-se la râsă, și-a retras piciorul acolo unde fusese mai devreme.
Apoi acest bărbat cu părul grizonat mi-a amenințat prin dinți. Angelina, să știi, dacă începi să ajuți această creatură, ești concediată. Fața lui s-a înroșit complet, chiar și urechile, când eu, după această frază, m-am apropiat doar puțin mai mult de așa zisa creatură. M-a ofensat foarte mult că acest om mizerabil a avut tupeul să vorbească așa despre mama Râsei, care nu era vinovată de nimic și care dorea doar ca puii ei să se nască vii și sănătoși. Asta, cred eu, este cea mai importantă sarcină a oricărei mame. Nu contează dacă e om sau animal. M-am uitat la fețele uimite ale colegilor mei. Ei, dimpotrivă, au pălit de frică. Eu, desigur, nu am înțeles atunci dacă erau speriați de furia șefului sau totuși de animalul periculos care putea să facă orice în orice moment. Așa că am uitat de ei, concentrându-mă asupra muncii mele de a salva vieți. Râsei era deja foarte rău, așa că trebuia să asist la naștere foarte repede, iar la sosirea echipei Ministerului Situațiilor de Urgență, MSU, ei ar fi putut oferi ajutor profesionist. Cel puțin, acesta era planul meu. Și așa am început să mă îngâi râsă pe burtă. Ea a mormăit puțin la mine de surpriză, dar când ne-am întâlnit cu privirile pentru a doua oară, cred că mi-a acordat încredere și s-a liniștit. În urechile mele bătea zgomotos inima, dar pe fundal auzeam țipetele furioase și isterice ale șefului și ciocăniturile bunicilor, îngrijorate pentru siguranța mea și a lor. Apoi am început să-i întorc labele, să-i masez cu grijă burtica, provocând astfel nașterea. Doar mai târziu, după tot, am aflat că de obicei această specie de pisici naște aproximativ 1 sau 2 pui. Dar ce surpriză am avut când din râs abia respirând au ieșit 3 pui de râs. Un băiețel, o fetiță și încă o fetiță. I-am înfășurat într-un prosop și i-am pus lângă mama lor mormâind. Unul dintre pui era cel mai mic. Era o fetiță care a venit pe lume după fratele și sora ei. Era aproape imobilă și parcă nu respira. Eram foarte îngrijorată, dar nu m-am dat bătută, așa că am făcut respirație artificială cu degetele. Și apoi puiul de râs parcă a strănutat și a început să piuie și să se miște. Ca și cum ar fi vrut să-mi arate că se simte mult mai bine. Imediat ce am înfășurat și ultimul pui într-un prosop, ca să-l pun lângă mama lui râsă, uitându-mă la ea, am realizat că nu mai respira. Pieptul râsei nu se mai ridica, iar ploapele erau coborâte. Toți 3 pui plângeau, ca și copiii adevărați, conștientizând că primul lucru care s-a întâmplat după nașterea lor a fost moartea mamei. După ce s-a întâmplat, nici nu știam ce să fac. Am stat jos pe verandă și am așteptat ceva. Mi-am dat jos masca și am aruncat-o lângă mine. Cineva se apropia de mine din spate și întreba ceva, dar eu nu auzeam și nu voiam să ascult. Înțelegeți? Am trecut printr-un spectru enorm de emoții în doar câteva minute, așa că nu puteam să procesez totul ca înainte. Totuși, apoi am auzit sunetele sirenelor mașinilor care se apropiau, care cu siguranță ar fi luat micuții râși, i-ar fi trimis la grădina zoologică sau undeva și mai rău. Și pur și simplu nu puteam să permit asta, așa că m-am pregătit să înfășor pui în haine și să fug. Oricum, fusesem concediată din acel spital și restul nu mă interesa în acel moment. Revenindu-mi în simțiri, am descoperit brusc lângă mine un coș cu prosoape, seringi pentru hrănirea puilor și tot felul de alte lucruri. Dar întorcându-mă, am văzut o colegă zâmbind trist spre mine. Nu voi menționa numele ei în fața tuturor la radio, pentru a nu fi concediată pentru că mi-a ajutat, dar îi sunt foarte recunoscătoare și voi fi mereu. Așa că am luat cu grijă pui de lângă corpul mamei lor, i-am pus pe acești pui pițigăiați pitiți în coș și am fugit acasă. Mama nu era acasă, pentru că lucra întotdeauna până târziu, dar, din fericire, în frigider era lapte. Nu eram sigură dacă era bine să le dau puilor de râs lapte de vacă de la piață, dar nu aveam multă alegere. Așa că i-am hrănit cu seringa și ei, mulțumiți, au adormit liniștiți, parcă îmbrățișându-se unul pe altul. Imaginea era atât de emoționantă. Așa am adormit și eu în noaptea aceea. Privind la micuții cum miustăți, cozi și lăbuțe. Nu în fiecare zi ai ocazia să privești de aproape pui de râs și nici să ajuți mama lor să nască. Dimineața următoare, îmi amintesc, am dormit mult, nu puteam să mă trezesc singură, iar mama m-a trezit, spunând că e timpul să merg la muncă.
Ea spunea Angelina, Angelina, trezește-te, e timpul să mergi la muncă, pacienții te așteaptă. Atunci, prin somn, nu mi-am dat seama imediat că evenimentele din ziua precedentă nu îmi mai permiteau să câștig bani. A trebuit să mă trezesc rapid și să-i povestesc mamei la ceaiul de dimineață despre tot ce s-a întâmplat. Angelina a început să tacă, pentru că prezentatorul Sergiu deja îi făcea semne disperate. Arătând cu tot aspectul său că timpul lor se apropia de sfârșit, și când Angelina a făcut o pauză, el a intervenit. Angelina, a fost pur și simplu o poveste minunată, mi-a plăcut foarte mult să te ascult, și sper că și ascultătorilor noștri de asemenea. Din experiența trecută știm că vă place când eroinele noastre salvează animale, și mai avem puțin timp pentru ca cineva dintre ascultători să ne sune la linia fierbinte și să pună o întrebare oaspetelui nostru de astăzi, Angelina, salvatoarea celor 3 pui de râs. Așteptăm. Bărbatul a arătat cu degetul către panoul luminat în roșu. Asta însemna că cineva încerca deja să sune la radio. Câteva secunde după cuvintele așteptăm, el a continuat să vorbească. Iată, cineva ne-a sunat deja. Bună seara, bun venit la programul radiofonic Eroina. Vă rugăm să vă prezentați. De la celălalt capăt al firului s-au auzit suspine fericite și chicoteli, apoi persoana și-a adunat gândurile. Și toți au putut auzi o voce feminină plăcută. Ura, bună ziua, Sergiu, sunt o mare fan a dumneavoastră. Bună ziua, Angelina, ești o fată uimitoare și cu adevărat o eroină. Eu niciodată nu aș îndrăzni să mă apropii de un animal sălbatic în agonie. Apoi a tăcut câteva secunde și și-a amintit brusc că trebuie să se prezinte. Sunt Xenia. Foarte încântată. Apoi prezentatorul i-a sugerat Xenia să-i pună eroinei întrebarea ei. Ah, da, exact. Angelina, spuneți-mi, mă întreb. Ultimul lucru pe care l-ați povestit a fost conversația cu mama dumneavoastră în ziua următoare salvării. Dar ce se întâmplă acum cu pui de râs? A trecut deja ceva timp de atunci, înțeleg corect. Întrebarea Xenia era cu adevărat interesantă și relevantă, dar timpul de emisie nu ar fi fost suficient pentru a povesti tot ce s-a întâmplat mai târziu. Așa că, adunându-și gândurile, ea a răspuns pe scurt. Mulțumesc pentru întrebare, Xenia. Da, a trecut aproape un an de la incident. Cu pui de râs este acum totul în regulă. I-am crescut și i-am trimis sănătoși în pădure. În taigea, astfel încât animalele să trăiască în libertate. Xenia a avut ocazia să mai spună câteva cuvinte pentru a încheia dialogul. Apoi Sergiu a început să încheie emisiunea, să se despartă de ascultători și să-i mulțumească Linei pentru participare. Fata a mulțumit și a prezentatorului și emisiunea s-a încheiat. După toate acestea, prezentatorul a invitat-o pe Angelina în camera de odihnă, unde era așteptată de anturajul ei cu ceai și bomboane. Când a ieșit, a zâmbit imediat, pentru că pe canapea stătea soțul ei mulțumit. Sergiu a venit și el și s-a așezat lângă ei. El întotdeauna făcea asta. Discuta după emisiune, aflând tot ce nu fusese dezvăluit în emisiune. Ei bine, Angelina, a fost pur și simplu superb. Unul dintre cele mai bune episoade, cred eu. Mi-a plăcut foarte mult compania ta. De obicei întreb invitații ce s-a întâmplat după povestea lor. Ce a urmat? Sunt deosebit de interesat. Cum ai ajuns în Moscova și ai venit la radio, având în vedere că incidentul a avut loc doar în maiul trecut? A pus multe întrebări, de la care Angelina a fost inițial puțin copăleșită, dar palma caldă a iubitului ei, care se odihnea pe genunchiul ei, a liniștit-o, fata a respirat adânc și a continuat povestea neterminată. Ei bine, probabil ar trebui să spun ce s-a întâmplat mai departe. Eu și mama am discutat totul. Desigur, ea a fost supărată. A fost întotdeauna destul de strictă. Așa că nu i-a plăcut deloc faptul că am fost concediată. Și apoi, când i-am spus că avem 3 râși mici în casă, a explodat pur și simplu. Cine se va ocupa de ei, să cumpere mâncare și apă, să câștige bani pentru îngrijirea lor? Doar sunt animale sălbatice, cresc repede și distrug totul în jur. Să înțelegeți, Sergiu, ea nici măcar nu mi-a permis să am o pisică, iar acum râși. Acum îmi pare amuzant și amuzant, dar în acea zi am fost foarte stresată.
Nu știam ce să fac mai departe. Aproape toată ziua am fost consumată de gânduri despre viitor, despre muncă, despre soarta acestor micuți orfani. Dar am avut noroc. Seara aceea am hrănit pui de râs cu restul de lapte. Au adormit profund, așa că am pus coșul în dulap, iar eu m-am grăbit la magazin pentru o altă cutie de lapte, pentru că mama era din nou la muncă, iar magazinul din sat era pe cale să se închidă. Și desigur, nu am ajuns la timp, magazinul s-a închis cu 5 minute înainte de sosirea mea. Proprietarul mi-a deschis totuși după ce a auzit toate rugăciunile mele. Am luat laptele de pe teșghea, l-am dus la casă și mi-am dat seama că nu am destui bani. Am crezut că am luat o bancnotă de 50 de ruble, dar era doar o bancnotă de 10. El m-a miustrat, m-a dat afară din magazin, iar eu nu am putut să mă abțin și am început să plâng chiar acolo. Pe pragul singurului magazin din satul nostru. Am plâns cu lacrimi în hohote. Nu din cauza laptelui sau a banilor, ci din cauza întregii situații în ansamblu. Toată viața mea s-a schimbat brusc într-o clipă, deși încercam să mă conving că sunt grozavă, că am salvat un pui din Cartea Roșie, că m-am opus unui șef odios și toate celelalte, dar ce urmează? Și iată ce s-a întâmplat puțin mai târziu. Nu sunt sigură cât timp a trecut de la începutul plânsului meu, dar când aproape terminasem de plâns, cineva mi-a atins ușor umărul. Atunci Angelina și-a pus palma pe mâna bărbatului de lângă ea și a strâns-o ușor. M-am întors surprinsă, gândindu-mă că poate era acel negustor grosolan. Poate a decis să-mi dea laptele și să-i aduc banii mai târziu. Da, m-am grăbit. În fața mea stătea un tânăr slab, cu ochelari rotunzi și o cămașă. Sprâncenele lui erau încruntate, parcă era pe punctul de a plânge. S-a așezat lângă mine pe veranda prăfuită și a întrebat: "Cum vă pot ajuta, Angelina?" Mi-am șters ochii pentru a-l vedea mai bine, dar nu-l recunoșteam. Atunci de unde și de ce știa numele meu? M-am ridicat și am fugit acasă. Nu aveam nevoie de un persecutor. Dar după jumătate de oră, s-a auzit o bătaie neobișnuită în ușă. Am deschis-o și acolo stătea acest frumușel cu un buchet de flori prăfuite. Le-a cules el însuși din câmpuri. Era plin de praf, cu părul neîngrijit. În acel moment, Dan, care stătea lângă ea, a sărutat-o pe Angelina dulce pe obraz. Dar întrebarea de unde știa el numele ei a rămas deschisă și această parte a poveștii nu era clară pentru Sergiu, căruia îi se povestea totul. Așa că bărbatul curios i-a pus această întrebare, dar ea s-a uitat la logodnicul său, care a început să vorbească. Da, haideți să vă povestesc. Am venit în sat la bunica mea, care era bolnavă, iar părinții mei nu puteau să lase ferma în aceeași regiune și să vină să o ajute. Așa că m-au rugat să ajung la sat și să am grijă de ruda mea. Eu m-am mutat deja de mult în capitală. Am studiat, am terminat și mi-am găsit un loc de muncă și am deschis propria afacere în doar jumătate de an. Am avut noroc să găsesc oamenii potriviți și eu însumi nu sunt de lepădat, cum spune mama, dar nu contează. Bunica era internată în singurul spital din sat, așa că am mers acolo, dar în timp ce stăteam la recepție, a început toată această nebunie cu țipete, râsă gravidă și salvatoarea drăguță. Când am văzut-o pe eroină, nu am putut să-mi iau ochii de la ea, mi s-a părut atât de frumoasă și vie, puternică și autentică, încât am rămas uimit de ceea ce am văzut. Cum putea cineva să înceapă pur și simplu să ajute la nașterea unei râse pe veranda spitalului? În ciuda faptului că șeful era agresiv împotrivă. În timp ce toată lumea se temea și tremura de ce se întâmpla, eu eram într-o stare de euforie. Totul s-a întâmplat atât de repede încât, vrăjit, nici nu am realizat că fata visurilor mele deja fugise cu coșul departe, ca și căciulița roșie. Acolo era acea asistentă medicală care i-a adus coșul. M-am apropiat de ea și am început să întreb despre eroină. La început nu voia să-mi spună nimic, dând din cap, dar văzând expresia mea tristă, mi-a spus numele prețios. Apoi am mers fericit la bunica în salon, i-am povestit despre tot și despre Angelina, iar ea doar m-a privit drept în ochi și a luat-o de mână. Spunându-mi cu încredere: "Trebuie să găsești această fată. Astfel de sentimente nu apar de nicăieri și nu dispar pur și simplu." Desigur, după aceste cuvinte am mers prin tot satul,
am bătut la fiecare a doua ușă, am întrebat localnicii, dar toți păreau să fi luat apă în gură, nu-mi spuneau nimic util. Eram supărat și am mers la magazin, realizând că nu am mâncat nimic în ultimele 10 ore, dar când am ajuns la magazinul închis, am văzut un înger plângând. Inițial nu mi-am dat seama că era destinul meu, dar când am văzut fața Linei, nu am putut să plec. Am găsit-o, Dan a sărutat-o din nou pe Angelina pe obraz, iar ea și-a pus capul pe umărul lui. Tot acest timp, cuplul se ținea strâns de mâini. Răspunsul a fost satisfăcător pentru prezentatorul de radio, dar el tot dorea să știe ce s-a întâmplat cu râșii și cu destinul eroilor. Ah da, Dan mi-a propus a doua zi să nu pierd timpul și să mă mut cu el în Moscova, să spun că am fost șocată și să nu spun nimic, dar ce era de făcut cu micuții râși? Desigur, dragul meu Dan a fost de acord să ia și pe ei în capitală, să angajeze cei mai buni veterinari, specialiști în natură sălbatică, pentru a crește pui într-un centru de reabilitare, dar am refuzat. Am simțit în inimă că nu asta trebuia să fie destinul lor, că eu sunt responsabilă pentru creșterea lor în primele luni de viață. Norocul meu că aveam acasă o carte foarte utilă, o enciclopedie ilustrată despre diferite specii de animale cu o descriere scurtă a vieții lor, comportamentului și reproducerii. Acolo scria că în prima lună, puii sunt hrăniți de mamă cu lapte, apoi la 2 luni deja încep să mănânce carne de la vânătoare, iar la 3 luni puii deja merg la vânătoare împreună cu ea și învață să-și procure singuri mâncarea. Totuși, în privința hrănirii puilor de către om în captivitate, nu se spunea nimic important pentru mine, nici interdicții privind hrănirea puilor cu lapte de vacă. Mama mă ruga să renunț la această idee nebunească, că nu avea nevoie de animale sălbatice în casă. Că era periculos pentru amândouă. Și dacă te atașezi de ei, apoi cum te vei despărți, crezi că e ușor, dă-i tânărului din Moscova și uită, îmi spunea mama câteva zile la rând. Această situație nu o mulțumea deloc. Da, desigur, îi înțelegeam sentimentele, așa că nu am rămas acasă, cât timp mai aveam de ales. Dan a propus să organizeze totul pe terenul său aici în capitală, așa că am acceptat. Mai ales că, fiind dragoste la prima vedere, nu puteam să o las să scape, nu-i așa? Angelina și Dan și-au schimbat din nou priviri îndrăgostite, ceea ce a părut atât de drăguț pentru Sergiu încât și-a pus mâna pe inimă. Apoi Dan s-a uitat la ceasul său și a spus că trebuie să plece. Și-au luat rămas bun de la prezentator și au părăsit stația de radio, ținându-se de mâini și zâmbind dulce. S-ar putea crede că se cunoșteau doar de câteva luni, că erau în perioada de început a relației, când totul e plin de inimi și fluturi, iar lumea pare atât de colorată și minunată. Dar de fapt erau căsătoriți de multe luni. Situația era așa. Angelina și Dan s-au mutat în Moscova imediat ce au putut, deoarece tânărul a trebuit să aibă grijă de bunica bolnavă pentru o vreme. A vrut să angajeze o îngrijitoare, dar spunându-le acest plan părinților săi, s-a răzgândit fără voia sa. Mama și tatăl l-au miustrat pe fiu pentru o asemenea atitudine. Căci cine își lasă rudele în necaz, transferând munca grea pe alții, chiar dacă intenționa să plătească totul el însuși? Părinții erau ferm împotriva acestei idei. În tot acest timp, Angelina a locuit cu mama sa și a avut grijă de pui de râs nou născuți singură, cheltuind toate forțele și banii rămași pe ei. Această acțiune i-a adus o mare bucurie, chiar îi plăcea mai mult decât să se ocupe de oameni și de problemele lor. Fata a început să se gândească dacă totuși ar reuși să se mute în capitală, ar dori să economisească bani și să urmeze cursuri de recalificare ca veterinar. Desigur, era înconjurată de îndoieli. Până la urmă, Dan nu i-a făcut o propunere de căsătorie, ceea ce însemna că situația ei era foarte nesigură. Era îngrijorată de viitor, pentru că trăirea doar în prezent era imposibilă. Satul rusesc înseamnă voci de animale, un râulin la marginea satului, liniște și ceață umedă la răsărit, rouă pe cizmele de cauciuc. Acestea sunt asociațiile și amintirile mele. Aici, dacă ești în sat, rămâi singur cu natura. Păsările șuieră în stuf, murele se coc. Broaștele dau concerte, peștii se zbat în râuri. În sat simți mai puternic orice element natural decât în oraș. Aici cerul se vede mai bine, aici oamenii sunt mai apropiați de natură decât în oraș. Se dezlănțuie un vânt puternic. O furtună și te simți neajutorat în fața forței naturii.
În familia Linei au existat probleme financiare încă din copilărie. Tatăl ei a murit când ea avea doar 2 ani și jumătate. A fost și un tată vitreg care a stat câțiva ani cu mama ei. Dar el pur și simplu a dispărut la un moment dat. Fetița nici nu-și amintea de asta. Mama ei a lucrat aproape de la primele ore ale dimineții și până târziu în noapte, 5 sau 6 zile pe săptămână, asigurând tot ce era necesar pentru ea și pentru fiica ei singură. Dar evident în sat nu se câștigă mult, nici măcar pentru bărbații iscusiți sau oamenii cu educație. Și mama Alinei nu se încadra în niciuna dintre aceste categorii. Din cauza vieții modeste, fata nu a avut niciodată haine frumoase la modă, aparate electronice, cosmetice scumpe sau rechizite de birou. Din fericire, erau destui oameni în sat cu aceeași situație, așa că Angelina nu se simțea străină printre ei. A avut prieteni în timpul școlii, dar, așa cum se întâmplă adesea, după absolvire oamenii își pierd treptat legăturile. La început, Angelina nu a comunicat cu prietenele ei, deoarece câteva dintre ele s-au mutat și ele temporar în orașul vecin pentru studii. În timpul liber, fetele se plimbau și se odihneau, deși asta a încetat în cele din urmă. Nadia a renunțat la colegiul de bucătărie și s-a căsătorit. Svelana s-a transferat la un alt colegiu în Sankt Petersburg, iar Daria pur și simplu și-a găsit noi prieteni și a uitat complet de Angelina. Fata s-a întâlnit chiar și pentru scurt timp cu prima ei dragoste, un tânăr pe nume Feodor. El studia să devină asistent medical, visând să devină paramedic în viitor. Cu toate acestea, Angelina nu împărtășea dragostea lui pentru medicină. Nu dorea și, sincer, nu-și putea permite să continue studiile, așa că a trebuit să părăsească orașul și să se întoarcă în satul natal, despărțindu-se pentru totdeauna de Feodor. După cum știm, mai târziu fata a lucrat în spitalul local. Viața lui Dan nu a fost foarte asemănătoare cu tinerețea Linei. El era cu 1 an mai mare decât fata, iar copilăria și-a petrecut-o în suburbia aceluiași oraș unde și-a obținut educația eroina noastră. Părinții săi, care dețineau și lucrau la un atelier de tâmplărie, au crescut împreună pe fiul lor, Dan, și pe fiica lor, Irina. Sora lui Dan s-a născut când el avea 5 ani. Cu o asemenea diferență de vârstă, de obicei, copilul mai mare suferă din cauza celui mic, dar nu în cazul familiei lor. Dan și-a iubit din toată inima surioara încă de la prima lor întâlnire în maternitate și de atunci au fost practic de nedespărțit. Jucau împreună, se plimbau mult, mergeau în oraș și la școală, participau la aceleași cluburi de creație și multe altele. Părinții erau nespus de fericiți că copiii lor se iubeau atât de mult. Acest lucru le-a simplificat considerabil viața, deoarece adulții munceau întotdeauna mult și din greu. Probabil acesta a fost motivul legăturii atât de puternice dintre copii. Vara copiii plecau împreună pentru 2-3 săptămâni la bunica lor în satul natal al Linei, dar nu s-au cunoscut niciodată. Probabil pentru că Irina nu-i plăcea pe ceilalți oameni. Dan, un băiat ambițios, a studiat doar cu note excelente, începând să se intereseze de matematică, fizică și informatică. Așa că nu e de mirare că, după absolvirea liceului, a dorit să plece din micul oraș și să se înscrie la Universitatea de Stat din Moscova, la Facultatea de Matematică Aplicată. Și a reușit chiar din prima încercare. În al 3-lea an din cei 4 de studiu, tânărul și-a deschis propria afacere împreună cu un coleg de clasă, sprijin pentru afaceri mici, crearea de site-uri web, organizarea de conferințe pe teme de tehnologie informațională etc. Pentru unii poate părea plictisitor, dar pentru alții este o venă financiară. Totuși, părinții lui Dan nu au fost la fel de încântați de succesul fiului lor pe cât și-ar fi dorit el. Era inteligent și educat, și-a dezvoltat propria afacere la vârsta de 20 de ani, dar ei își doreau ca el să se întoarcă la ei în suburbie și să conducă atelierul lor de tâmplărie. Tânărul nu era mulțumit de această perspectivă, așa că a încercat să o convingă pe sora sa să se mute la el după terminarea liceului și nu să rămână în sat. Dar până atunci Irina avea doar 15 ani și plănuia să studieze cel puțin până în clasa a 11-a, vara și în vacanțe. Părinții o foloseau des la atelierul lor de tâmplărie, deși în locuri mai sigure pentru un copil și o tânără fată. Dacă fiul lor nu a vrut să rămână cu ei la întreprindere, ei plănuiau să o pregătească pe fiica lor pentru acest destin.
Și așa, două destine diferite, Angelina și Dan, s-au unit. Ce s-ar fi întâmplat dacă s-ar fi întâlnit în copilărie? Poate s-ar fi îndrăgostit atunci. Sau poate ar fi pierdut timpul unul cu celălalt și nu ar fi putut să fie împreună la maturitate. Și asta cu siguranță ar fi fost o mare pierdere, deoarece nunta lor a fost pur și simplu incredibil de frumoasă. Dar mai întâi are sens să povestim cum tânărul om de afaceri Dan i-a făcut propunerea sa iubitei. După aproape o lună de viață la bunica în sat, care s-a simțit mult mai bine după odihnă și îngrijirea adecvată a nepotului său, Dan trebuia să se întoarcă la Moscova și să pregătească casa pentru viața lor comună cu Angelina. Pleci pentru mult timp. O să-mi fie dor, a spus Angelina, când ea și băiatul s-au despărțit târziu în noapte pe veranda ei. Fata s-a întors de la el pentru că se temea că în curând va începe să plângă, de parcă simțea că asta va fi ultima lor întâlnire. Dan nu a răspuns nimic, doar a făcut un zgomot suspect. Angelina s-a întors și l-a văzut pe iubitul ei drăguț și bâlând stând în fața ei într-un genunchi, ținând în mâini un inel drăguț cu o piatră mică albastră. Și unde au călătorit împreună cu trenul aproape 20 de ore înainte de aventurile lor comune. Fata stătea pe patul de sus, privind peisajul care trecea pe fereastră. Sub sunetul roților vagonului, treceau păduri, câmpuri și sate mici. Nu există nimic mai frumos decât să te trezești într-o dimineață însorită și înghețată la sunetul roților. Să te ridici, să mergi de-a lungul cușetelor, balansându-te ritmic odată cu mișcarea trenului. În acele momente, când ești lăsat singur cu gândurile tale, mintea ți este deosebit de ocupată. Privind peisajele care se schimbă rapid la fereastră, vrei să crezi doar în ce este mai bun. Trenul bate, la fel de repede trece viața, pentru că ea este, de asemenea, ca o călătorie cu trenul, și vrei să crezi că, în cele din urmă, vei ajunge la cel mai bun timp. Timpul în care vom fi mereu un pic copii. Timpul în care mirosul trenului îți excită mintea și inima. Trenul se balansează ritmic. Angelina și-a ascuns rușinea într-o geantă adâncă. Dan, vreau să studiez medicina veterinară. Mă vei susține în această decizie? Bineînțeles că a susținut-o pe tânăra sa soție, a întrebat oamenii și, după o săptămână, a aranjat ca Angelina să urmeze un curs de 5 luni de medicină veterinară, unul dintre cele mai bune din țară. În timpul studiilor, Angelina asculta adesea podcasturi și emisiuni radio. Așa a dat peste unul dintre cele mai interesante show-uri numite Roina cu prezentatorul Sergiu. Fata era atât de captivată de impresiile dobândite din ceea ce auzise, încât Dan a decis să-i facă o surpriză secretă și a organizat vizita ei acolo. Povestea eroinei a fost auzită la radio de o persoană, șeful unui centru veterinar din zona în care locuia cuplul. După terminarea studiilor, i-au telefonat. Bună ziua, Angelina! Ne-ar plăcea să vă vedem în rândurile angajaților noștri. Sunt șeful centrului, Iacov. Vă interesează oferta? Totul în viața Linei a căzut la locul ei. Era cu adevărat fericită. Un soț iubitor, o casă frumoasă în capitală, un loc de muncă excelent. Îi plăcea enorm de mult munca. Colegii ei erau oameni educați, specialiști calificați în domeniul lor. Chiar dacă Angelina avea puțină experiență, ei au fost de mare ajutor, oferindu-i multe cunoștințe și abilități practice. Nu erau ca fostul ei șef, care o împiedica să facă ceva important. Inițial, ea doar administra injecții. Curăța după animalele de companie și le tundea blana. Dar după doar câteva luni, Angelina nu numai că a fost lăsată să se ocupe de animale mari cu probleme mari, dar a fost și chemată să asiste la operații complicate. Și după doar jumătate de an de practică neîntreruptă, Angelina a avut clienți permanenți. Un câine pe nume Vasilisa, care avea mereu probleme cu labele, o pisică fără rasă pe nume Iana, care mesteca covoare, și un hamster DJ ungaric pe nume Eduard, care refuza să alerge în roată și se îngrășa activ. Angelina era încântată de responsabilitățile și, bineînțeles, salariul ei. A trecut un an întreg de la show-ul radio și a sosit ziua de naștere a Linei. A 23-a, Dan a organizat o adevărată sărbătoare pentru soția sa, a decorat casa, a invitat toți colegii Linei, prietenilor comunii, animatorii și chiar bucătarii, care au creat o adevărată minune în bucătărie.
Au servit un tort cu 2 etaje de ciocolată și sus, tot felul de platouri cu carne și brânză, plăcinte și șampanie roz preferată a Linei. Angelina a primit multe lucruri utile, pentru muncă, casă, hobby-uri. Fata de curând se pasionase de broderia în cruce, cu care își ocupa în principal serile reci. Uneori, ea și soțul ei se plimbau sau mergeau la întâlniri, se uitau la filme împreună, dar adesea programele lor de lucru nu se potriveau, fie el venea prea târziu de la întâlnirile lui, fie a plecat prea devreme. Așa că Dan a decis să organizeze această minunată sărbătoare pentru soția sa și voia să o vadă din nou îndrăgostită de viață. Și iată, în mijlocul petrecerii, când toți invitații, mulțumiți de mâncare, se plimbau prin casă, vorbeau, beau șampanie și mâncau gustări delicioase și alte feluri rafinate, cineva a bătut zgomotos într-un pahar cu o lingură, cerând astfel un toast din partea sărbătoritei. Era unul dintre șefii fetei. Angelina, îmbrăcată frumos și mulțumită, a luat paharul cu suc de portocale, s-a urcat pe câteva trepte, s-a întors spre mulțime, și-a curățat gâtul și, cu un zâmbet larg pe față, s-a adresat invitaților. Dragi oaspeți, vă mulțumesc că ați venit la petrecerea mea. Sunt foarte recunoscătoare tuturor că ați reușit să vă faceți timp în această seară, să-mi oferiți toate aceste lucruri minunate și necesare sau pur și simplu să veniți în vizită. E minunat să cunosc atâția oameni buni. Vă mulțumesc foarte mult. Fata a tăcut, apoi s-a uitat la paharul ei cu suc de portocale. A respirat adânc și a vorbit din nou. Știți, aș vrea să adaug ceva. Dragul meu, vino, te rog. Ea l-a chemat pe soțul ei lângă ea, iar el s-a grăbit ascultător la ea și s-a urcat pe treapta de mai jos, neașteptând nicio veste mare de la ea, dar totuși era extrem de interesat. Eu sunt însărcinată. La aceste cuvinte, Dan a avut lacrimi în ochi de bucurie, pentru că și-a dorit întotdeauna să-și mărească familia cu cel puțin o persoană. Băiatul a îmbrățișat-o și a sărutat-o pe soția sa iubită sub aplauzele și strigătele de bucurie ale prietenilor și colegilor, care au fost și ei foarte surprinși și încântați de vestea prietenei lor, eroine Angelina. Sarcina nu a fost ușoară pentru Angelina. A trebuit să urmeze o dietă strictă, să ia numeroase medicamente amare cu diverse efecte secundare, să se plimbe și să doarmă mult. În a 5-a lună, a trebuit să ia concediu de maternitate, deoarece munca cu animalele devenise prea dificilă pentru ea. Trebuia să se aplece, să țină ferm animalele agitate și să interacționeze constant cu alergenii. Conform medicilor, aceasta ar fi putut cauza probleme pentru făt în viitor. Și așa, la doar 8 luni după cea mai bună aniversare, cuplul fericit a avut continuatori ai neamului lor. Da, nu a fost un singur copil, așa cum spuneau medicii locali, ci gemeni, o fată și un băiat. S-a dovedit că fata se ascundea mereu după fratele ei la ecografie. Deși existau suspiciuni despre o a doua bătaie de inimă. Dar acest lucru nu i-a supărat deloc pe soți. Erau mulțumiți și fericiți. 2 nu sunt 4, ne vom descurca, a spus Dan, văzând fața speriată a soției sale, astfel liniștind-o. Angelina a ales numele fiului, iar Dan al fiicei. Așadar, copiii au fost numiți Vlad și Eva. Mai aproape de nașterea lor, sora mai mică a lui Dan, Irina, a venit să studieze la Moscova și s-a mutat cu familia. Irina i-a ajutat cu curățenia și copiii, când nu era ocupată cu studiile la Facultatea de Drept a Academiei Moscovite. Copiii au crescut repede, deoarece minunata lor mămică avea abilități extraordinare de îngrijire a oricăror mici creaturi. Educație medicală și dorința de a crește cea mai bună generație. Să le ofere copiilor ei îngrijirea și iubirea, starea financiară corectă și o familie fericită, pe care Angelina nu a avut-o în copilăria ei. Tatăl copiilor a participat activ la creșterea lor, luând multe zile libere, amânând întâlnirile, doar pentru a fi lângă gemeni. Copiii cresc atât de repede. Adesea de sărbători și în weekendurile lungi, veneau părinții soților, toți doreau să vadă și să se joace cu nepoții lor mult așteptați, de asemenea îi invitau pe tinerii părinți și pe micuți la ei în altai, ca să crească pufoșenii familiarizați cu natura și față în față.
După 3 ani, când Angelina abia reușise să iasă din concediul de maternitate și să continue să lucreze la clinica veterinară, familia a aflat că fata este din nou însărcinată, de data aceasta cu un singur copil, mai precis cu o fetiță. Aceasta a fost o fetiță destul de nepretențioasă în pântece, dar destul de capricioasă în viață. Părinții au numit-o pe cea de-a doua fiică, al treilea copil, Lolita. Lola, cum o numeau toți cei dragi, era cea mai drăguță creatură de pe planeta Pământ, așa cum spunea adesea Irina, care își adora nepoata cu nasul turtit și părul blond, vorbind prima dată abia la 1 an și jumătate. Am crezut mereu că acest copil este genial. Mi-aș dori unul ca ea, a recunoscut sora lui Dan, când toți stăteau împreună în sufragerie și se minunau de realizările Lolei. Angelina a chicotit și a răspuns la aceasta: Irina, va fi, nu-ți face griji despre asta. Au trecut mulți ani de atunci, Vlad și Eva erau deja adolescenții de 14 ani, iar Lola, respectiv, aproape 11. Copiii și-au manifestat caracteristicile părinților lor, în principal trăsăturile bune, hărnicea și setea de cunoaștere, ajutorul de interesat, dragostea pentru animale și multe alte calități. Prin urmare, într-un moment, Angelina și Dan au decis că copiilor le-ar trebui să arate grija față de altcineva în afară de ei înși. Era anul nou, sărbătoarea preferată a familiei lor, atunci s-au adunat chiar și rudele din sat, mama Linei și ambii părinți ai lui Dan. Desigur, Irina a venit și ea, fata s-a întors în cele din urmă să locuiască în suburbie, cu părinții în vârstă, a avut o fiică, Uliana, cu un fost coleg de clasă local și a fost nespus de fericită cu această situație de viață. Dar în ciuda tuturor grijilor și treburilor lor, au decis să se reunească și să sărbătorească acest weekend împreună, revenind la subiectul cadourilor. Dan a adus aproape de sfârșitul anului o cutie mare suspectă cu o fundă roșie în partea de sus. După cina în familie, i-a chemat pe toți cei 3 copii ai săi și le-a spus să deschidă cutia. Pentru că înăuntru se află un cadou pentru toți. Sper că este o bucătărie de jucărie, a strigat Lola, aruncând funda de pe partea de sus a cutiei, care a zburat direct în brad și aproape că a doborât câteva globuri de sticlă. Nu, acolo sunt arme pentru laser pe iarbă. Visul meu, a protestat Vlad împotriva surorii sale, cred că acolo nu este nimic și că totul este doar o glumă stupidă a tatălui, a presupus Eva, sceptică. În adolescență, fata a devenit un pic tristă și suspicioasă. Dan s-a uitat nemulțumit la ea, dar apoi a zâmbit bâlând în anticiparea minunii iminente. Dar cutia s-a mișcat, sperind copiii și restul rudelor, care de asemenea nu știau ce se află înăuntru. Și atunci din ea a sărit un cățeluș drăguț, cu barbă, roșcat, un terier airedale. Copiii au început să țipe de fericire, iar adulții erau emoționați. Lola plângând a sărit imediat în genunchi și s-a întins către cățel, care a început imediat să-i lingă lacrimile de pe obraj și gât. Vlad a adus de pe masă o chiftea și a hrănit-o pe cățelușă, iar Eva doar stătea și zâmbea, pentru că cine nu iubește câinii. După prima euforie, au început discuții aprinse între copii despre cum să numească cățelușul. Mamă, tată, ar fi trebuit să dai 3 căței, ca să aibă fiecare câte unul. S-a plâns Lola, făcând doar să râdă mulțimea. Inclusiv micuța de 4 ani Uliana, așezată în brațele bunicii sale. Opțiunile de nume erau, probabil, în jur de 20. Printre ele erau Sculi, Faia, Șuric, Doni, Jojo, Iașa, Olșo, Vartiș și chiar Zungaric. În curând, copiii au decis că cățelul se va numi Șoni. Toți au fost mulțumiți de acest nume. Se părea că și cățelul însuși era bucuros de numele său, deoarece a început să danseze pe picioarele din spate și să se întindă cu cele din față spre copii. Șoni a devenit imediat favoritul familiei. Angelina a privit toată această scenă de pe margine. Își amintea cum se jucau acum mulți ani puii ei de râs. Cu siguranță i-ar fi iubit pe copiii ei. Drăguții pui de râs dormind, atât de bâlânzi și neîngrijorați. În timp ce lumea din jurul lor poate fi plină de agitație și zgomot, aceste mici creaturi pot răsturna lumea cu inocența și calmul lor. Privindu-i, poți simți cum toate problemele și grijile dispar și doar un moment de fericire rămâne cu tine în inima ta. Corpurile lor mici sunt încolăcite într-o poziție relaxată, ochii lor mici, încă orbi, sunt închiși și cozile lor pufoase sunt strânse la corp.
Blana lor luxuriantă este destul de pestriță, iar urechile lor au o formă unică, amintind de pensulele cu care artiștii pictează peisaje și portrete minunate. Aceste caracteristici le conferă un farmec special. Când dorm, respirația lor devine calmă și regulată, corpurile lor sunt relaxate și fiecare mișcare pe care o fac în timpul somnului pare atât de delicată. Putem observa cum lăbuțele lor pufoase se mișcă nesigur. Poate că în vis vânează șoareci sau sărind pe copaci, cățărându-se până la cele mai înalte ramuri. Visele lor sunt, probabil, pline de amintiri despre mama lor, când încă erau în pântecele ei. Privind acești pui de râs adorabil dormind, Angelina simțea un dor puternic de a-i mângâia pe burticile lor pufoase, care se ridicau și coborau rapid cu fiecare respirație, pentru a le oferi și mai mult confort și dragoste. Din fericire, ei au avut încredere completă în ea. Dar și așa nu prea aveau de ales. Fata se gândea ce ar fi dacă ei ar începe să o considere mama lor după un timp, o înruchipare a liniștii și a armoniei frumoase. Dar au trecut deja 15 ani de când nu i-a văzut, dar încă simțea dorul din când în când. Angelina mai avea doar o fotografie cu unul dintre pui de râs, cu o pată distinctivă deasupra ochiului, unde stătea pe spate în brațele fetei și bea lapte dintr-o pipetă. Proprietara puiului de râs zâmbea larg și se uita la cameră. Angelina la acea vreme și niciodată nu ar fi putut crede că o așteaptă atât de multe lucruri minunate și frumoase. Stătea meditând asupra trecutului său, sprijinită de perete. Când deodată a simțit mâna caldă a iubitului său coborând pe umărul ei. "Totul este bine, draga mea?" a întrebat Dan și a sărutat-o pe soția sa pe obraz, așa cum făcea întotdeauna când o întâlnea. "Mi-e dor de pui de râs, Chester și Charlie. Acest câine mi-a amintit." Părea atât de tristă încât soțul a vrut să o consoleze cumva. Dan i-a propus să meargă la grădina zoologică din Moscova și să vadă râșii de acolo. Poate că asta o va liniști. Ea a fost de acord. După câteva zile de sărbătoare, când grădina zoologică a fost din nou deschisă, toată familia s-a adunat și a plecat la grădina zoologică. Desigur, a trebuit să lase cățelul Sean acasă. Angelina spera foarte mult că puiul nu va distruge garajul lor, unde locuia, dacă nu era nimeni acasă. Fusese aici în urmă cu aproape 10 ani, când grădinița la care mergeau gemenii a organizat o excursie. Nu era chiar atât de frig afară, deși era începutul lunii ianuarie. În haine groase și căciulii era confortabil să te plimbi, iar majoritatea animalelor erau în zona acoperită cu sticlă, unde nu le era frică de frig. Erau girafe, elefanți, maimuțe, hipopotamii, crocodili, diverse păsări și rozătoare. Și în sfârșit, au ajuns la țarcurile cu felii de lei, tigri, pume, leoparzi și râși. Acolo zăcea o râsă slabă cu spatele la geam, ignorând trecătorii. Angelina s-a uitat fix la ea și apoi, împotriva tuturor regulilor grădinii zoologice, a bătut în geam cu degetele tremurânde. Familia s-a mirat de comportamentul mamei, dar nu a spus nimic, privind-o doar. Și atunci râsă s-a întors și toți au văzut că avea deasupra sprâncenei o pată neagră distinctivă. "Cherite!" a șoptit Angelina, șocată de ceea ce vedea. Era râsă crescută salvată de ea acum 15 ani, pe care ea însă și a crescut-o în ciuda muncii și vieții ei jalnice în sat. Dan a recunoscut și el râsă, a îmbrățișat-o pe Angelina de umeri și și-a ascuns părul, șuierând nasul fie de la frig, fie dintr-un exces de emoții. Dar surprizele nu s-au terminat în acel moment. Pentru că la doar 25 de secunde, un pui de râs a sărit din ascunzătoarea sa în țarcul mamei sale și a sărit pe cea care părea să-i fie mamă. "Doamne, Cherite are propriul ei pui!" a strigat Lola, care știa cum mama sa a avut grijă de pui de râs și despre nașterea lor împreună cu fratele și sora ei. Mama râsă a linsui cu limba lungă pe puiul ei, apoi s-a ridicat încet, s-a întins și s-a îndreptat către oameni. Aproape că s-a lipit de geam și s-a uitat fix la Angelina, ca și cum ar fi recunoscut o veche prietenă. Așa au stat, privindu-se unul pe altul, ca și cum ar fi fost două exponate de muzeu, față în față. Spectacolul a fost atât de minunat încât în jurul familiei s-a adunat o mulțime de curioși, mirându-se de comportamentul neobișnuit al animalului sălbatic.
Apoi Angelina a întins cu grijă mâna și a pus palma deschisă pe sticlă, iar minunata râsă, frumoasa Cherite, și-a lipit nasul umed de geam și apoi s-a frecat cu capul pufos cu smocuri negre lungi pe urechi. Aceasta nu este sfârșitul poveștii, ca într-un show radio. Este un nou început.